Lumea geme, prea mulți oameni, resursele se împuținează, tensiunile cresc. E ăsta prețul succesului nostru sau preludiul căderii? Am cucerit boli, am îmblânzit natura, am construit minuni și totuși ne înmulțim ca lăcustele, consumând tot ce ne iese în cale. Bogățiile pământului par nesfârșite, dar nu sunt. Orașele se întind, jungle de beton pline de milioane de oameni, fiecare față o poveste, fiecare viață o cerere. Poate continua asta? Sau e ceva pe cale să se rupă? Uitați-vă în jur. Lumea arde. Războaiele fac ravagii pe țărmuri îndepărtate. Dictatorii își întăresc controlul, zdrobind orice opoziție. Nemulțumirea mocnește în inimile celor oprimați. Din cenușa vechilor conflicte apar altele noi. Uri vechi revin la suprafață, alimentate de frică și lipsuri. Vecinul se întoarce împotriva vecinului, fratele împotriva fratelui. E haosul ăsta întâmplător? Sau există un tipar în nebunia asta? Suntem martorii nașterii unei noi ordini mondiale sau agoniei celei vechi? Pământul însuși pare să țipe de durere. Temperaturile cresc, calotele glaciare se topesc, furtunile se dezlănțuie cu o furie fără precedent. E răzbunarea naturii? Boli noi și ciudate ies din umbră, măturând continentele cu o viteză terifiantă, originile lor învăluite în mister, consecințele lor devastatoare. E doar planeta care se adaptează? Sau e ceva mai sinistru la mijloc? Sunt evenimentele astea naturale? Sau sunt un avertisment, un semn că vor urma și altele mai rele? În șoaptă, oamenii vorbesc despre conspirații, societăți secrete care trag sforile din umbră, forțe puternice care manipulează evenimentele în propriul lor avantaj. Au dreptate? E posibil ca cineva sau ceva să orchestreze haosul ăsta? Ca firele destinului să fie țesute de mâini nevăzute? Dovezile sunt circumstanțiale, zvonuri șoptite și indicii criptice. Totuși, întrebarea rămâne, suntem cu adevărat stăpânii propriului destin? Sau suntem pioni într-un joc pe care nu-l înțelegem? Mâna nevăzută. Luați în considerare dovezile. Conflictele care escaladează, perfect sincronizate pentru a semăna discordie. Virusii creați în laborator, concepuți pentru a elimina pe cei slabi și a menține controlul. Dezastrele ecologice, puse convenabil pe seama suprapopulării, o scuză convenabilă pentru o consolidare suplimentară a puterii. Face totul parte dintr-un plan măreț? Gândul e înfricoșător, să crezi că suferința noastră nu e întâmplătoare, ci calculată. Că suntem mânați ca oile, fără să știm de abatorul din față. Ecouri ale trecutului. Istoria șoptește avertismente din mormânt. Imperiile se ridică și cad, civilizațiile se prăbușesc. Mereu aceleași greșeli, lăcomia, aroganța, setea de putere. Suntem condamnați să repetăm păcatele strămoșilor noștri? Va colapsa civilizația noastră sub greutatea propriilor excese? Sau putem rupe ciclul? Răspunsul se află în fiecare dintre noi. Trebuie să alegem înțelepciunea în locul ignoranței, compasiunea în locul indiferenței. Trebuie să învățăm din trecut, sau vom fi condamnați să-l repetăm. O alegere de făcut. Viitorul atârnă în balanță. Ne aflăm la o răscruce de drumuri. O cale duce spre întuneric, spre haos și distrugere. Cealaltă spre speranță, spre unitate și renaștere. Alegerea ne aparține. Vom ceda fricii și dezbinării sau ne vom ridica deasupra diferențelor noastre și vom construi o lume mai bună? Timpul pentru complacere a trecut. Trebuie să acționăm acum, înainte să fie prea târziu. Soarta umanității atârnă în balanță. Semințele de mâine. Chiar și în cele mai întunecate vremuri, speranța rămâne. Mici acte de bunătate, momente de conexiune. Semințe de schimbare plantate în pământ fertil. În întreaga lume oamenii se trezesc, resping vechile sisteme, instituțiile corupte, narațiunile false, cer un viitor mai bun. Ei sunt artiștii, visătorii, inovatorii. Ei sunt cei care ne vor conduce din întuneric spre lumină. Vor fi provocări, eșecuri, momente de disperare. Dar nu trebuie să pierdem niciodată din vedere speranța. Trebuie să credem că o lume mai bună e posibilă și trebuie să luptăm pentru ea în fiecare zi. Viitorul nostru și viitorul generațiilor care vor veni depinde de asta. Întrebarea nu e dacă vom supraviețui, întrebarea e ce vom deveni.